Salutare mai panseluțelor și bine v-am găsit la un nou episod din seria noastră de pe serverul Metindoro Amicicea. Bă băieți, ca idee este ora 9 dimineața, tocmai din cauza asta nu sunt foarte multe persoane conectate. Îs nedormit de 24 de ore că am avut sesiune pe Zoom la facultate și pula mea, am zis hai mă să intru rapid să filmez ceva, după care mă culc și pot să stau și eu liniștit. Bun, după cum scrie și în titlu, probabil v-ați dat seama la ce o să se refere acest videoclip. Inițial am vrut să fac o nebunie, dar am zis, bă, decât să mi se ia după aia cheful că mi-a ieșuat și că pula mea, mai bine mă potolesc. Nebunie ce consta în plusarea acestor jaduri, 1, 2, 3, 4, 5, da, 7 jaduri antice la legendar. Bun, ideea este în felul următor, le-am cumpărat la suma de 19 milioane în medie și aștept să se facă 30-40 ca să le dau după aia. Bă, mă mănânc așa puțin să le dau la o pace dragon legendară, știți voi? Dar nu știu mă frate, că dacă mi-a ieșuat îți dai seama că după aia nu mai am niciun chef să joc și mai bine o las așa, nu știu. Ziceți voi în comentarii ce vreți să fac, frate, uite, ce vrea omul să fac, aia fac. Bun, și o să ne prezentăm itemele muncite într-o lună de când este serverul. De fapt o lună și 3 zile, cred că atât are serverul și, bă, după părerea mea, eu zic că am meritat, frate, adică am ajuns la o sumă destul de mare de Yang, în iteme, bineînțeles, pentru că Yang-ul nu-l păstrez, adică mai bine cumpăr iteme care se scumpesc decât să cumpăr Yang, să se devalorificeze, pula mea, ați înțeles voi. Bine băieți, hai să trecem cu începutul, sper că o să țin minte fiecare item și fiecare preț în parte ca să-l adun mai încolo. Ideea este că am deschis și shop-ul, doar că efectiv nu mă bag în cliente de vreo 3-4 minute. Nu știu ce au făcut ăștia de la Gameforge, dar efectiv atunci când deschid un client trebuie să stau maxim 5 minute, frate, ca să mi deschidă. Nu știu, e futere mare. Bine, hai să începem. Deci am în primul rând o trevită plus 7, 29 medie, pietre plus 3. Uite, acum m-am băgat pe shop. O trevită asta costă undeva pe la 100 de milioane în momentul de față, deci în primul rând avem 100 de milioane. Casca asta 5kk, 105, oțel plus 7, 2000 PV. Asta este undeva pe la 50kk, frate, deci putem spune că avem până acum 155 de kk. 2 secunde să mă conectez și cu shop-ul. Așa, scut leu plus 9, 100 de milioane, deci avem 255. De fapt, știți cum facem? Stați așa 2 secunde, să fim și noi puțin mai profi. Facem imaginea asta așa și o să prezint itemele fără să mai zic bonusurile, pentru că după aia mă încurc, uit cât am zis și na, e nasol. Bun, hai că mă conectez acum imediat pe șaman, că deci până acum în momentul de față avem 255. Așa, cu brățara asta 275, 295, hai să zicem un 300, 320. Eșarfa de 12%, bă, eșarfa este super mega praf, însă am luat-o la începutul serverului cu 30 de milioane, deci am luat-o extrem de ieftin. Asta e undeva pe la 45-50 kk, cam așa, deci avem 350 până acum. Bun, mai departe, hai să trecem la artileria grea, băieți. Fiecare jad antic în momentul de față costă 20 de milioane, deci avem 7 ori 2, 140. Deci cât aveam, cred că 300, mamă, să nu-mi zici că am uitat că atât îmi trebuie. Avem 350, zic eu. Stai mă, să iau de la capăt, deci 100. 50, 200, 50, 270, 290, 300, da, cu eșarfa avem 350 kk, deci avem 490 cu alchimia asta, avem și rubin antic, atenția, rubin care costă undeva pe la 70 de kk, deci avem 560 de milioane, safir 10 kk, cred, nu, asta e 15. 585 cu Onyx-ul, hai mă că ajungem la 600. Bun, mai avem mai trebuie de vânzare, stați liniștiți băieți că nu s-a terminat aici. 620, 2 pietre mob plus 4, 12 milioane bucata, 650, putem să ajungem la suma asta. Pantof 2k PV 670, colierul ăsta frate 1500 PV, 10 sabie, 10 gheară, e vreo 30 de milioane, deci am ajuns până acum la suma de 700 de milioane. Și în rest mai avem perle și toate astea cred că fac undeva pe la 20, 720 și două vrăjești obiectul care costă 10 kk bucata, deci 740 de milioane. Hai că m-am conectat și pe shop să vă arăt și ce conține shop-ul meu în momentul de față. 2 secunde să facem tranziția. 1, 2, aute bă, direct. Bun, hai să vă arăt ce am și pe shop. Bă, în mare parte cam ce am pe shop așa.
sunt astea importante. Deci avem o armură plus 5 cu 15% foc. Bă, am luat-o, fiți atenți, deci am cumpărat-o la suma de 2 milioane și am aflat ulterior că face undeva pe la 15 milioane. Deci am făcut profit de 7 ori, de 8 ori mai mare. M-am și uitat la cât am rămas. Doamne, bă, trebuia să-mi notez pe foaia cu aia, că îți prea uituc. Nu știu, și nedormit. Bun, aveam 750, nu știu, habar n-am. Bă, calculați voi mai departe, nu știu, cu toate astea de aici. Mai avem și cu F5 pe vânt care e 15 milioane, cu F ăsta 6 milioane, ghiare de 5 milioane, cască de 5 milioane. Deci în total cred că ajungem cu toate astea de pe shop. Și cu ce avem pe sura la suma totală de 800 de milioane, frate. Deci am reușit să fac iteme în valoare de 800 de milioane în vreo 32-33 de zile. Este adevărat cu o investiție de doar 30 de euro în item shop. Hai să vă și arăt chestia asta, că poate ziceți după aia că mă șoc să ai băgat mai mult. Nu, frate, am băgat decât... Stai așa, filmează sura? Da, îl filmează, bun. 2 secunde să dăm imaginea asta frumos. Hai că ați înțeles și ceva dacă e. Deci cu o investiție de 30 de euro și foarte mult timp petrecut, o să ieșim și de pe caracter să vedeți cam cât timp am jucat. Unde arăt, mă, frate? Tranzacțiile contului, așa. Uite, mă, deci 205 cu 250, 80. Deci 10 euro cu 10 euro. Uite, mă, că am băgat de fapt 25. Deci 10, da. 25 de euro, frate. Deci atât am băgat în tot serverul ăsta. Dar oricum, frate, am farmat ca disperatul. Deci se înțelege. Ia să vedem. Deci în 33 de zile noi am jucat 90. Deci în media am jucat 30% din timpul meu. Efectiv mi l-am petrecut pe Metin în ultima lună. Bă, frate, bă, o să ziceți că ești disperat, mașoc, subsedatule, mai ești din casă, dar la acea situație numai din casă n-aș ieși. Bine, mă, băieți, bă, pula mea, frate, 800 de milioane. Nu știu, frate, habar n-am ce să fac cu alchimia asta. Cred că toată lumea o să zică, bă, dă-o, hai, dă-o, că vreți să vedeți nebunii, cum mă enervez, cum turbez de fericire, dar ideea e în felul următor, frate. Deci mie dacă o să-mi eșueze, mie mi se ia, frate, efectiv cheful, că după aia știu că am muncit, am stat 2 ore pentru un jad ăsta și nu o să mai am după aia chef să stau iar să mă chinui și mai departe. Dar poate dacă mi se pune mie pata odată, bă, o să dau, mă, frate, habar n-am, nu știu. Ziceți-mă în comentarii ce vreți să fac. În Rubin nu pot să dau pentru că n-am decât unul singur. Și uite, mă, 30 vreau atac, 20 apărare, bă. Prima dată când l-am văzut am zis, bă, ăsta e de echipat. Hai că echipez antic dacă e. Cred că eram primul singur prost de pe server care echipa antic. Uite, bă, mistică plus 9, eschivă plus 4, 20 milioane, bă, asta e ieftin, dar păcat că n-are bonusuri. Da, mă, bă, ce să zic, serverul se menține foarte bine, mai ales că și în perioada asta care vine lumea tot o să stea în casă, deci vă dați seama ce fericiți sunt ăștia de la Metin 2 că au bani acum să scalză în bani. Serverul o duce foarte bine, adică am mai scăzut puțin din player, este adevărat, pentru că a trecut perioada aia în care efectiv era nebunia cu server nou deschis și mai departe. Acum au rămas doar ăștia care vor să facă treabă, restul probabil l-a dat pe alte server și mai departe. Dar v-am spus și vă repet, eu o să rămân pe acest server de acum înainte, pentru că, na, ăsta o să fie serverul meu pe care o să joc. În sfârșit am și un cont PVM care se descurcă foarte bine, mai ales în țara de foc. Am ajuns să spar metinul, să dau 2,4 pe hit și efectiv să nu mai dau lupta de pe cal atât de des. Și, na, adică, pula mea, asta e să bag toate itemele cu apărare, să vedeți și voi cam câtă apărare am la nivelul 76. Băgăm și maimuța, 604 apărare, frate, în condițiile în care singurele lipsuri, adică singurul lips major este rubinul pe care încă nu-l pot cumpăra, pentru că trebuie să vând din iteme, dar ca idee, dacă cineva ar face un rubin full PVM, credeți-mă pe cum încă nu l-ar vinde decât pe o sumă de aia de 3-4 ori mai mare, pentru că efectiv este cel mai căutat item de pe tot serverul, sincer să fiu, deci un rubin full este cel mai căutat, frate, și o să dureze până să cumpăr un de la cu 100 apărare, deci, na, dacă îl cumpăr, o să am 700 apărare, ceea ce e foarte bine. Bine, băieți, nu o să mă lungesc, vă mulțumesc foarte frumos pentru această vizionare. Bă, pula mea, am făcut așa un clip mai pe grabă, pentru că nici nu prea avem ce să fac decât să stau iar să spar metin și mai departe, să stau cu șamacă după mine. Na, am să fac ceva ce am vrut să fac de foarte mult timp, gen cam ce am realizat în luna asta de joc, că, na, poate e lumea curioasă și se întreba, bă, oare ce a realizat, mă, Mașux? Poate stătea unul înainte de somn și se gândea la chestia asta, mă, frate, uite, mă, că
I-am făcut pe plac și am răspuns la această curiozitate. Bine băieți, îmi cer scuze dacă m-am bâlbit, mă culc și eu că efectiv rupt în gură. Cam acesta a fost clipul, vă mulțumesc foarte frumos pentru vizionare, eu am fost Mașux și ne auzim pe data viitoare la un episod de pe serverul Metin de Ro Amicicia. Salut! Re!